că suntem cei mai profesioniști. Ce lag a fost acolo? Wow, lagul. Wow, ce întrerupere superbă. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit, boom! Nu zic că e pe two buttons. Nu cred că e The Buttons. Settings, select side. Da, e alternat. E alternate. Știi cum naiba să schimbi, nu? Da, este clasic. Este clasic! Hai să te vedem. Borussia e tipul meu. Bă, dar ce pui mei? Ce pui? Ce pui mei? Ba, am un pui la țară, haiere. Tu ai așa ceva? Da, ai un... Pui video ăsta și pe ce? Tu ai pui la... Da, o să-mi pun. Tu ai pui la țară. Taci, frate. Bine, o să pun cu el pentru că domnul se supără. Ăsta ci... Domnul se crede cel mai tare. Nu se aude nimic. De fapt, anonimul este... Păi da, anonimul e numele. Da, Anonymous member. Dacă vreți să știți, Anonymous member este parola ăsta de Facebook. Nu mai este. Fraiere, încercați numai, pentru că mi-am schimbat. Oh! Cartonaș roșu? Cartonaș roșu? Oh! Parja. Pârja. Pârja, mă, pârja. N-ai înțeles? N-ai înțeles nimica de la dirigenție. Pârja, măi. Wow! Nu te pui tu, bă, fraiere. Nu te pui cu bucan. Da. Acum? Câteva secunde. Nu, încă nu a avut o emenică, de fapt. Și nu o să ai. Lol, ce că dă eu la buric. Dă-i, mișcă. Pase. Jos. Mișcă din buric. Mișcă. Așa era, de fapt. Mișcă din buric. Mișcă din buric. Nu! Nu mișca din buric. Nu mișca dintr-un niciun buric, nu mișca dintr-un niciun mușc. Băi, dar mă enervează, frate. Dar de ce dai tot timpul numai pase? Pentru Avem că o problemă, lagul să ne ajute. Fie lagul. LOL. Ce că fie lagul. Boom! Boom! Le articulez pe englezaică. Articol hotărât. Lag. Pentru că se cadati... Gata, hai penalti. Deci asta nu se mai poate. Cică, bă, dar mi se pare mai nașpa să pui merge, se cadat. Nu spui la penalti. Hai. Boom, bitch! Boom, bitch! Știi când ți-a dat gol fix pe penalti? Emenike! Ah. Vezi, bă, frate, Emenike trece de fapt. Emenike seamănă. Ăsta e mai chel. LOL. O Emenike! Nu. Avem aici un obsedat după Chiesai. Nu cred că. Bă, tu vorbești cu români, nu cu englezi. Dar noi suntem români și nu uităm la el, la engleză. We do not speak Romanian. We speak only English here in Britain.